Ford Fiesta plin cu apă. Pe unde curge apă, pe unde curge apă. Dacă ne uităm așa pe stâlpul din dreapta am găsit eu, se vede frumos scurgeri. În spate, la fel, se vede scurgeri aici. Da? Aici apă, care vine pe aici în jos, la fel pe aici. Și totul vine de aici, din gaura asta, aici unde e picătura asta. Aici. Caroseria noastră e crăpată sus la terminarea ornamentului, care eu am lipit acum. Terminarea ornamentului, exact în colțul ăsta aici, cu ploi masive, pierdeam apă continuă, intra apă în mașină. Am dat jos ornamentul, am curățat, am pus din nou silicon și aia a fost.